Salut! Bine v-am regăsit la al doilea meu episod din capcanele lui Dave în Minecraft. Astăzi vă voi arăta cum se fac două capcane. Toate episoadele mele vreau să le fac, în fiecare episod să fac câte două capcane. Acum la prima capcană vom avea nevoie de un material. Orice material vrem, eu aleg scânduri de junglă fiind preferatele mele. Piatră redstone, în română piatră roșie. Mâner, sticky pistone și cam atât, cred. Da, cam atât. Acum capcana asta este bună și la monștri, nu doar la playeri. Pentru că, să zicem, la un creeper, vreți să-i adunați praful de pușcă. O să vă explic eu când terminăm capcana. Punem așa. 1, 2, 3. Aici punem așa. În spate. Punem lemnul aici în față. Punem așa. Și eu totdeauna mă asigur să văd cum îs. Fac așa. Și după aia pun lemn aici. Aici las un loc liber. Și puteți pune așa. Și acum puneți și în spate lemn. Scânduri de junglă. Acum puneți așa. Și încercați și aici. Și puneți asta aici. Trageți și acum când îl dați înapoi îl va lua. Bun. Acum punem așa. Așa. Încă o din asta. Așa, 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 așa. Așa, așa. Și așa. Și punem mânerul aici. Punem asta și vedeți? Și acum o să vă arăt cum o să facem. Aici o să săpați în jos. Destului. Nu știu de ce se vede așa, dar în fine. Poate un pic lag, puțin lag. Și de aici o camuflați voi cum doriți dumneavoastră. Și acum, să zicem că fugiți de un creeper sau, veniți cu un player și ziceți, hai după mine și voi treceți pe partea asta, faceți așa un mini pod și el când vine să fie gen în mijloc, trageți de mâner, va pica în groapă și o să-i lăsați itemele. Da, bine, groapa va trebui și să fie mai adânc. Acum v-am arătat numai cum se face. Bun. Și la creeper la fel sau la alt monstru. Bun. Acum vă voi arăta o altă capcană. Vom avea nevoie de piston lipicios, mânerul. Le-am toate aici. Numai vom avea nevoie și de nisip. Chiar dacă suntem înconjurați de nisip. Bun, acum vom face în felul următor. Să găsesc un loc. Aici. Vă punem în felul următor. Două blocuri în jos de nisip. Sau unde sunteți dumneavoastră. Punem un sticky piston să stea așa. După aia. Așa, așa. Și o să fie așa un loc liber. Și dincoace o să punem un lemn. Iar aici mai facem o groapă și punem așa. Dincoace facem așa o gropiță. Două gropi și aici mai săpăm una în jos și punem scândurile de lemn. Și aici în spate vom pune sticky piston-ul. Așa. Și aici vom pune redstone-ul. Zic că ajunge. Așa, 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 așa. Așa, așa. Haideți totuși că o să fac și eu. Da, am făcut aici așa.
Bun, acum. Puneți mânerul aici. Așa. Și acum o să săpați în jos din nou. Și puneți așa, faceți încă o groapă cam la nivelul acelea să fie egal nivelul. Iar acum veți trage de mâner. Așa, m-a ieșit mie. Puneți nisipul aici. Iar acum să zicem că cineva vine și acum nu o mai fac, că vreau să-mi iasă videoclipul puțin mai scurt în al doilea episod. Faceți voi o încăpere cum doriți, o căsuță. Și aici să zicem, imaginați-vă că aici ai ușa, na. Intrați. Și aici este un perete și scrie trageți de manetă și vă va pica. Puneți voi ceva, diamant, aur, iron, ceva. Și atunci el va sta în față. A, dar și se camuflați sistemul. Iar atunci când va sta în față, va trage. Când va fi pe preșul acesta. Și va pica în jos. Aceasta este capcana din episodul al doilea. De fapt cele două capcane. În fiecare episod vreau să fac câte două capcane. Și îmi cer scuze pentru în episodul trecut. Pentru la acel lătrat, cam pe la vreo mijlocul episodului. Era câinele meu care nu mai știe să-și țină gura aia odată. Ne vedem în al treilea episod din capcanele lui Dave. La revedere!